Bună, dragilor! Bine ați venit la un nou tutorial la Creează împreună cu Ela. În acest tutorial am să fac un brăduț foarte ușor de realizat. Pentru acesta am folosit următoarele materiale: un vas de ceramică, sârmă, beteală, globuri și instalație cu LED-uri. Cu acest tutorial am să închei această serie de decorațiuni de iarnă, dar după sărbători am să revin cu noi idei în diferite tehnici. Vă doresc o vizionare plăcută!
Dragilor, aici se încheie acest tutorial, sper că v-a plăcut și vă va inspira în creațiile voastre minunate pentru sărbătorile de iarnă. Dacă vă place conținutul canalului meu, abonați-vă și nu uitați să activați clopoțelul de notificări. Eu vă doresc sărbători fericite alături de cei dragi, iar noul an să vă aducă sănătate și mult succes. Vă doresc un Crăciun fericit, vă pup și vă îmbrățișez cu drag. Feliz Navidad y un fuerte abrazo. Merry Christmas!